și bine v-am găsit la un alt episod. Astăzi sunt alături de prietena mea, Mihaela. Bună! Așa, și vom juca Bacon. Haideți să dăm play și să votăm. Haide 6. Nu 6. Haide chapter 9 pentru că este nou. Da, hai. Dar văd că vrea hard ăștia. Ăștia vor hard. S-a votat hard. Dau și o hard ca să poate să-mi fiu baconită. Dați-mă double trouble. Ba, nu. Păi n-ai cum să fii tu baconița dacă toți votează bot. În fine, nu contează. Vom mai ieși o dată din hard. Mie mi s-a blocat. Așa că o să mai intru o dată cu tine. Hai, sper să nu intre cineva. Bacon has racing. N-am netul, mă. Da, nu știu ce s-a întâmplat. Bacon? Uite ce se întâmplă. Dă-reset, ce să zic? Dar nu mie, zice Bacon, s-a întâmplat ceva cu Bacon din joc. Așa îmi scrie. Nu contează. Eu nu pot să intru, că măcar poți să joci. De ce nu poți să intri? Că nu se încarcă. Cine era Isa? Lia, stai acolo. Lia? Lia este puiul lui... Nu este puiul tău, ea are o pisică și pisica a făcut pui. Am cheia galbenă, nu știu unde să o pun. S-a făcut-o pe Lia. Unde pun cheia galbenă? Prințesuca. La un seif. Bravo, fată! Da, știu, un cheia oranj, am uitat. Da, hai că joc eu. Bravo, fată! Am valva. Da, eu nu mai joc pentru că nu merge, așa că o să mă uit la ea. Așa, o să jucăm puțin doar noi singurei și după aia o să joace și Mihaela cu noi. Bravo! Cumva. Într-un fel. Ori o să intrăm în alt joc, ori încercăm. Nu știu, vedem noi. Haide! Du-te și vino! Stai că m-am blocat. Hai, mă! Deschide cheia verde! Unde s-a dus? S-a dus o fată, nu știu unde. M-a omorât. Da, m-a omorât. Cumva. Gata, am intrat în alt joc. Am intrat în Peppa Pig, după cum îl cunoașteți și voi. Dar mie îmi place foarte mult. Nu se încarc. Iarăși! Hai că vin acum. Să-i zic Peppa Pipi. Peppa Pig. M-a omorât. Ok, pe mine m-a omorât pentru că nu vedeam cam nimica. Serios, nu se vedea ăla care te prinde, Peppa Pig. Nebun, ăștia au făcut cam multe. Haideți să ne uităm la Mihaela. Cum joacă. Și să vă abonați Uite la asta. contul meu de YouTube. Da. Mina Gamerița Roblox. Ok. Acum, Dacă vă abonați, mă abonez și eu la voi. dacă aveți cont. Da. Am înțeles. Șoricelul lui Măta. Floricelul lupește. Vezi că poate să te omoare. Știu. Sunt join the gang. Pe unde te-ai dus? Pe sus. Ok, să știi că eu fac astăzi. Uite, dacă strângem 15 like-uri Da. și 15 N-am abonați, văzut-o deloc pe Pipi. Pipi unde e? Pipi. nu știu, dar Copii. eu o să caut să văd dacă este player. Ai luat cheia? Ce n-am luat nicio cheie, am luat butonul ăsta oribil, tot ce e. Da, știu unde trebuie să-l pui, da? Păi și da, știu, că am mai jucat. Da. Da. Stânga! Femeie. Hai că știi foarte bine. Da, știu. Mai ne trebuie unul din ăsta. Încă unul. Da, uite aici. Uite, stai. Eu nu m-am prins și m-am speriat așa de tare, că nu știam de ce nu vine cheia albă, știi?
Tu te uiți la mine? Uitați aici, mai trebuie să fie un buton și trebuie să fie pus. Da. Vanga, văd că au folosit-o numai la ușă, da? Bine. Da, încearcă să cauți totuși. Aoleo, vine unul după mine. Eu mă uit la ăștia cum joacă pentru a vedea dacă cumva găsesc ranga. Vine după ăsta, dar fugi că e în spatele tău ăsta. Pipiul vostru cu tot. Bă, dar tu vii acum așa, mergi, nici. Da. Aici, așa. Pis. Uite aici, ranga, banga, bă, sunteți atât de... Bravo! Caz pe acolo, așa. Acuș! Invers trebuia, dar Da, la... bine, faci de gură. Așa. Bagă butonul și luați chiar, bă, și fără mine. Și câștig bani fără... Nu-mi pasă pentru că eu oricum joc mai des pe papir decât tine. Ei, eu am 4000 și ceva. Cheia albă, haideți. Uoleu, am căzut, am făcut buba. Și acum mă duc. Așteaptă. Gata, ieșim, haideți. O să le apară pe ecran, așa că... Uoleu, vine ăsta după mine. Yay, am câștigat. Mai este numai ăsta care vine pe papipi după el și a fugit jos. Am câștigat și am... Câți bani ai? Păi eu mi-am cheltuit foarte mult pe capcane, au costat vreo 700 și ceva. Eu am 460. Eu mi-am cheltuit 750 pe niște capcane, așa că... Ai viață. Taci. Eu am skinul de zombie. Ce? Nu-mi place skin. Ia, dă-mă încolo. Uitați-vă ce vreau să-mi iau eu. Uite, am îngerașul eu. Și vreau să-mi iau pe ăsta. Zizi sau cum o chema? Da, Zizi. Dar știi care? Da, aia Zizi. Uite asta, Zizi, pentru că... Tu ai bani de ea. Da. În fine, pentru că... Dacă o să jucăm, Hai că o ieși. Bă, e ușa în spatele tău. Bă, tu ești... toți o să creadă că sunt aia bună care vrea să se ducă după câteva pipi, să-l împuște, știi? Și stau acolo pe loc unde mă dă. Stau acolo unde o dă pe Zizi. Eu uită-mă pe piticania. Stau în ea și na. Da, Mihaela are un pui De mâț. mic. De da. mâță și o cheamă Lia și dacă vreți să o vedeți, scrieți în comentarii să vă abonați și eu să fac videoclipuri cu ea. Da, este game over. Eu o am pe Zizi, doamne, pe Lia. Mă mușcă mine. Pe Lia de câteva zile. Pentru că abia a născut-o. De 3 săptămâni. Ai zis câteva zile. N-am zis. Ok, haideți să dăm play și să jucăm un meci nou. Haideți să... Da, City. Ia-ți Zizi ca să creadă la City, poate piși tu. Faci tu schema aia. Pentru că este o schemă ca să pici tu. Dai back și după aceea nu termină 4 secunde când e player, așa că trebuie să votezi. Nu știu dacă înțelegi ceva, dar bine. În fine, vă explicăm în comentarii. Eu am făcut schema. Bravo. Deci, Haideți să vedem. dau player și după aceea dați back. Și în numărați 10 secunde, adică așa. Și în cele 4 secunde voi intrați. Ok, eu am dat așa. Play. Play și am dat la fel. La fix am dat. La fix. Sper să fii tu sau Eu. Yes! Nu mă omorâ. Eu. Ți-am zis eu să ți-o cumperi pe Zizi. Pentru meciul ăsta. Ți-am zis eu că pici tu. Uite pe Zizi lângă noi. Unde mă? Aici, mă, în telefon. Doamne ferește. Ce Zizi lângă noi. Mă uitați. Sunt zombie, eu sunt zombie. Ok, o să vă arăt și pe Mihaela. Mihaela? Has join the game. Așa îmi scrie când intră cineva în joc care este la friend.
Oh, ce zombie tare are! M-am uitat pe telefonul ei. Ah! Peppa Pig! Bot! Vine botul după mine. Bă, este ăsta micul de aici. Ce vrei? Ești el Ei, sărăcuț. sărăcuț pe naiba. Ei, nu Bă, mai... piticanii, ieși. Nu mai îl înjura. Mă, Dar pe tine unde te dă? Ei, la, Polul sud. da, la polul sud. Vrei să vii? Nu, că mă omori. Am ceva în mână, nu știu ce este. Cardul verde. Dar cred că știm unde să fii. Eu vin după tine. M-a blocat aici! Te-am omorât. Ce vrei? Ok, acum pentru că n-ați văzut încă pe Miha, o să dau play și o să vă arăt. Nu o să vă țin foarte mult pentru că o să dau pe pauză, pentru că e plictisitor dacă nu joci chiar tu. Nu, lasă. Ia uitați-o! Stai să vedem unde Îți zic unde sunt da, ceilalți. Da. Este o fetiță acolo unde trebuie să ieși. Știu, Acum am văzut. se duce după clădirea a doua. A venit unul și l-am omorât. Bravo, este în clădirea a doua. Aoleu, cu Aia cu clădirea birou. voastră, cu tot. Area cu birouri, nu patru. Da, mă uit pe telefon. Vezi că iese. E, te fâs, uite, am văzut-o, hai că vin. Ce repede se mișcă. Ei, A ieșit, mă. stai. Știu eu. Da, pune-te, copilul! Nu se pune trap. Dar măcar închid. Nu pot să... Știi că a trecut în spatele tău acum. Bă, tu ești prost. Uite-te aici. Nu ai fetița aia care ziceam eu. Este o fată foarte pricepută. Este în clădirea întâi. Uite cardul roșul și... Fugi! I-a dat... A omorât-o, yes. Ce-am? Game over. Nu mai trebuie să pui pauză. Da, chiar a fost destul de ciudat. Eu sunt meciul gamer. ăsta. Acum, tu doar o să votezi ca să fac eu schema, pentru că poate pic eu. Și să-mi zici când este atunci să intru la secunda. Cât era? Deci, ieși așa 10 secunde și a patra, a treia te anunț eu când pe aici. Ok. City, da, City. City. Păi am apăsat. Ok. Și dacă vreți să jucăm și alte jocuri, să ne scrieți în comentarii. Și să dați dislike. Dați dislike. Dați like. Oh, vrei să votăm trădătorul? Oh, da. Eu vreau să fiu trădătorul. Femei, vreau eu. Să te omoră. I-am intrat la fix. Și eu la fel. Nu, la Marila. Eu vreau să fiu trădătorul. Acum este Peppa Pipi. Tu ești. Eu sunt trădătorul! O să-i trădesc pe tu. Și pe tine, ba da. Te-am omorât. Da, o să Tu te ești trădesc. trădătorul. Am capcane. Femei, lasă-mă în pace. Stai că eu încă n-am început, că mi-explică aia acolo. Femei, te rog, eu nu. Femei, dar stai cum... După vreo câteva minute îmi dă abia să pot să... Vezi că n-am găsit eu cardul verde. Lasă. Nu și asta. Gata, uite-l. Dă-l în coacă. Bă! Aha. Dar mie mi se întrerupe. Am cheia galben. Bravo ție. Mie mi se întrerupe. Pe mine dacă mă omoară, imediat se stinge jocul. Nici nu mori. Încerc. Ce vrei? Unde se pune cardul orange? Orange în cealaltă cameră. Ha? În cealaltă cameră, copilul. Clădire poate. Da. Păi, zi, corect. Peppa Pipi! Mor. Nu! Te-ai omorât. Nu știu. Acum abia apărase cuțitul. Să pun și eu ăsta. Nu.
Eu am murit intenționat pentru că am vrut să termine meciul. Dar cât a durat? Cât durează? Ce? 15 minute e mult. Hai, pa. Dați like și pa. Nu, stai. Bine, nu o să mai jucăm acum pentru că este Dați unul dintre like. primele nou al meu video și na. Dați dislike. Nu dați like și dacă strângem. Și să vă abonați și pe canalul meu, Miha Rob... Stai să văd cum se numește. Stai să vă zic corect. Și-a uitat contul de YouTube, Doamne. Miha Gamerița Roblox, să vă abonați, ok? Și poza este cu o Nu contează Roblox. Poza. Și primul video este cu Adomii și să nu uitați să-mi dați like și să vă abonați, vă rog eu. Ok, deci cam gata cu acest episod. Și dacă mai vreți să facem episoade cu Mihaela, trebuie să strângem 20 de like-uri. 20 de like-uri și pentru următorul video doar 15. Doar dacă vreți să mai joc cu ea 20. Exact. Vă rog, eu vreau să mai jucăm. Și pentru următorul video 15 abonați, chiar dacă cred că am mai deja mai mult. Hai să vedem. Ne revedem data viitoare.